Bună ziua, frumoși mei vărsători! Bine ați venit, dragii mei! Astăzi vom face etalarea pentru luna iulie 2024 pentru toți cei care aveți soare, luna, ascendent sau Venus în vărsător. Vom începe prin a extrage 3 mesaje din acest minunat oracol pentru a putea vedea care sunt cele mai importante mesaje care trebuie să le auziți de la mine, da? Pentru această lună. Vom face crucea celtică cu cărțile de tarot, așa cum v-am obișnuit. Și hai să începem să vedem care sunt cele mai importante mesaje pe care vărsătorul trebuie să le audă de pe acest canal pentru luna iulie 2024. Ok, primul mesaj. Wow, avem un da aici pentru tine. Interesant. Cere ajutorul și mindfulness. Trebuie să trăiești în prezent. La capătul cărților avem adevăr. Interesante mesaje, dragă vărsător. Pentru unii dintre voi. Dacă aveți de dat un răspuns sau vreți să primiți un răspuns pozitiv la ceva anume, în primul și în primul rând trebuie să fiți cu picioarele pe pământ cumva. E ca și cum centrați-vă pe momentul prezent. Priviți și încercați să trăiți în prezent cel puțin în această lună, iulie. Pentru a putea vedea dacă ceea ce tu vrei să duci la îndeplinire, pentru că aici tu vrei ceva, da? Aici avem un da pentru tine. Ți se spune că vei primi acel da dacă reușești să fii foarte ancorat în prezent. E, într-un fel sau altul, nevoie să fii și foarte sincer cu tine. Pentru că atunci când trăim în prezent, trăim conștienți, da? Ne dăm seama ce trăim, ce poveste trăim sau ce evenimente avem în viața noastră. Le conștientizăm și vedem care e opțiunea pentru noi. Aici ai ajutor, cum ar veni. În cazul în care nu ești sigur pe tine, că indiferent că ești sincer cu tine, cu evenimentul sau situația cu care te vei confrunta în această lună iulie, indiferent că nu ești sigur pe tine și nu știi dacă este pozitiv, pentru că da înseamnă pozitiv, da? O afirmație sau un lucru pozitiv în viața ta, indiferent că nu știi dacă va fi pozitiv sau nu, chiar dacă ești sincer cu tine, încearcă să ceri un sfat undeva. Faptul că a ieșit acest mesaj de cere ajutor este doar pentru cei care nu reușesc să fie sincer cu ei, îmi vine să spun. Nu știu care-i treaba. Vom vedea ce vor să spună cărțile de tarot. Aici avem sinceritate față de tine și a fi conștient, a trăi conștient. Hai să vedem ce vrea să ne spună tarotul pentru voi, dragii mei vărsători. Așa cum am anunțat, vom scoate cărțile pe față și să vedem soare, luna, ascendent sau Venus în vărsător, luna iulie 2024. Se aude gălăgie de pe stradă, au ieșit ăștia de cu aspiratoarele pe străzi. Prima carte, 6 de spade, pentru unii dintre voi situația este una care vă agită și are legătură probabil cu o plecare. Pentru unii dintre voi e vorba despre a părăsi o situație sau o locație, un loc, da. În mintea ta, 9 de bâte, te văd, hai să spunem așa, îngrijorat sau vei simți că ai obstacole sau tu singur îți pui obstacole. Fiind 9 de bâte fiind pe partea ta mentală, e ca și cum tu nu vezi o soluție în momentul de față, îți pui singur obstacole sau îți pui scuze, ar putea să fie în legătură cu această plecare. Vom clarifica, să vedem de fapt ce vor să ne spună. În subconștient avem forța.
tu în subconștient domini mult mai bine povestea asta, vine să spun. E ca și cum tu știi cu siguranță, da? Ce ai de făcut. Doar că, la nivel conștient, ai frici destul de multe, aș spune, cu noul ăsta de bâte. Nu ai încredere că ar fi cea mai bună soluție pentru tine. Dar, pe parte subconștientă, tu știi că da. În trecut avem 2 de bâte. Nu e de azi de ieri povestea asta. Ești de mult în cumpănă, vine să spun, între a face sau a nu face, a decide. Ai ceva vreme, cel puțin 3 luni de zile, de 3 luni de zile ești în continuă cântărire, aș spune. În viitor, cavaler de monede. În viitor, în următoarele 3 luni de zile te văd destul de realist, îmi vine să spun, și probabil că vei face un pas. Dacă nu poți să-l faci acum, în această lună iulie, în următoarele 3 luni de zile te vei hotărâ probabil să faci acest pas. Concluzia, regina de spade. Regina de spade ca concluzie este din nou o formă de pragmatism în noi, da? O formă de a fi realiști și a gândi la rece, ca și cum claritate mentală aici ne arată această concluzie. Poate fi și critică, vom vedea ce vrea să ne spună, dar de moment mă opresc aici cu mesajele. La capătul cărților a rămas împărăteasa. Împărăteasa ne spune că e vorba despre energia ta aici, da? Ne spune că tu ești, într-un fel sau altul, autoritatea supremă în viața ta. Dacă tu nu știi să iei o hotărâre pentru tine, pentru ce crezi tu că meriți, pentru că aici e vorba despre acea energie de, băi, eu știu cine sunt, știu cât merit, știu dacă merită să trăiesc sau nu povestea asta sau evenimentele respective. Împărăteasa este putere personală. Putere personală. Ai o energie de putere personală. Nu am cărți atât de negative încât să spun că nu vei folosi această energie. Am 2 cărți care ne vorbesc despre nesiguranță mai repede, da? Dacă aș pune și 2 de monede, ar fi 3 cărți. Nesiguranță, neliniște, sufletească, dubii, dacă e bine sau nu e bine. Despre asta vorbim aici. Va fi o lună de frământări, vine să spun, pentru vărsători. Acest mesaj de cere ajutorul e ca și cum tu ai o mână întinsă de la cineva. Cineva încearcă să te ajute. Acceptă, agață-te. Da? Uite, aici avem o persoană care se agață de degetul ăsta, de la mâna asta. E ca și cum ai o mână prietenoasă, da? Unii dintre voi aveți pe cineva de încredere de care puteți să vă agățați de anumite sfaturi, nu neapărat să faceți ce spune persoana aia, da? Pentru că aici e vorba despre a fi coerent, a încerca să fii sincer cu tine. Nu e vorba despre altceva. Oricine îți poate spune orice, te poate ajuta sau îți poate da un sfat, dar atâta timp cât tu nu ești sincer cu tine și nu trăiești în prezent ca să vezi într-adevăr dacă situația asta cu care mă confrunt mă agită, fii sincer cu tine, domne, atât. Nu mai ai nevoie, n-ai nevoie să iei sfaturile altuia, așa, motamo, și să zici, gata, fac așa, că mi-a zis Xulescu să fac așa. Nu! Tu trebuie să fii în coerență cu tine. Tu ești propria ta autoritate. Ține cont de sfaturile altor persoane de încredere, bineînțeles, nu oricine, dar în același timp tu ești cel care hotărăște. Hai să vedem. Începem cu acest 6 de spade, să vedem ce vrea să ne spună, de ce este situația agitată aici la vărsător. Regina de bâte și as de monede. Pentru unii dintre voi, situația cu care vă confruntați este agitată pentru că probabil
ori este o agitație pe plan financiar, ori dacă este vorba de a părăsi o situație sau o relație, e vorba despre o relație care îți dă o siguranță materială și aici e vorba despre un cert egoism. E ca și cum combinația asta ne spune că dacă tu accepti, îmi vine să spun, agitația asta doar pentru că îți dă o anumită siguranță financiară, acum, dragii mei, eu nu îmi dau cu părerea personală, da? Egoismul este foarte bun atâta timp cât nu ne facem rău nici nouă, dar nici celorlalți. Tu dacă stai într-o situație care te tulbură sau care, nu știu, așa, nu e ok, domne, aici e foarte multă e un bagaj aici cu care tu te lupți să-l lași în urma ta, da? Sau poate într-o relație, trăiești într-o relație agitată, dar în care ești foarte bine din punct de vedere financiar. Dacă tu accepti să rămâi în relația asta, chiar dacă nu e ok relația, doar pentru că îți dă această stabilitate sau statut, atunci este doar alegerea ta. Nu vorbim despre egoism aici. Vorbim despre, doamne, decizia mea e asta și cu asta basta. Nu am de ce să plec din relația asta. E ok. Da? Dar din nou ajungem la mesajele despre care vorbeam înainte. Fii sincer cu tine. Și dacă accepti situația, să rămâi în situația asta, acceptă cu capul sus. Adică, da, domne, rămân aici pentru că mi-e bine așa. Punct. Nu te mai plângi. Nu mai stai așa să trăiești în neîncredere, nu mai stai să trăiești în frici, nu-ți mai pui alte obstacole mentale. Te calmezi, da? Te calmezi aici, calmează-te. Dacă ai ales asta, calmează-te și rămâi unde ești cu statutul pe care ți-l oferă această situație, relație. Deci aici e ca și cum hotărăști toată. Pentru că n-ai de ce să alegi să stai în relație sau în situație pentru statutul sau partea financiară și să trăiești în continuare agitat. Nu e ok așa. Nu e ok așa. În mintea ta avem 9 de bâte. Hai să vedem ce e cu el. 9 de bâte sunt obstacole în general, dar aici fiind pe mintea ta, obstacolele sunt la tine. Ia uite, se repetă, 9 de bâte. Foarte interesant. Și cavalerul de monede care se repetă în următoarele 3 luni de zile, da? Ce vrea să ne spună partea ta conștientă, da? Este că tu crezi că pe o parte, pentru unii dintre voi, vă e frică să faceți pasul ăsta. Mă refer la cei care probabil trăiesc o relație agitată, turbulentă, care nu e ok, în care nu se simt confortabil, da? Și rămân în această relație pentru ce am zis înainte și aici e vorba despre neîncrederea că eu o să mă descurc singur sau singură din punct de vedere financiar. Ar putea să fie pentru unii dintre voi. Pentru alții dintre voi, faptul că îți pui obstacole este vorba despre un fel de lene, îmi vine să spun, și ca și cum mi-e lene acum să termin relația asta și să o iau de la capăt din nou. Sau, cel puțin, să trăiesc singur. E vorba de cavalerul de monede este cel care stă pe loc. Obstacolele ți le pune zona ta de confort, obstacolele ți le pune lenea ta, da? Sau pasivitatea, pentru că stai pe loc și nu stai decât în să-ți inventezi obstacole, mie vine să zic. Nu știu de ce mi-a ieșit mesajul ăsta. Pentru unii dintre voi, voi știți, dragii mei. De aia toate mesajele s-au concentrat pe prezent, a trăi coerent în prezent și a fi sincer cu tine.
După cum am spus, în subconștient avem forța care ne spune că tu, în subconștient, ești mult mai sigur pe tine. Tu știi mult mai bine, ia uite ce știi. Tu știi mult mai bine că ți-ar fi mult mai bine dacă ai plecat de acolo de unde ești. Dacă ți-ai da, dacă ai avea curajul, îmi vine să spun, da? Pentru că aici avem curaj în ambele cărți. Tu știi că dacă ai avea curajul să pleci de acolo, ți-ar fi mult mai bine, dar în continuare e ca și cum mai am nevoie de timp să meditez. Pe partea subconștientă e ok. Tu ești foarte coerent și știi că cel mai bine pentru tine e asta, dar e ok, nu te grăbi, îmi vine să zic. Ia-ți timpul necesar să te umpli de curaj sau să te înarmezi de curaj, dacă vrei. Ia-ți timpul necesar. Când tu te vei simți în stare sau puternic, da? Puternică, hotărâtă, forța înseamnă hotărâre, determinare, da? Când tu te vei simți hotărât cu adevărat, atunci acționează. Dacă nu te simți încă atât de sigur pe tine, mai ia-ți un timp. Mai meditează. Vezi de ce în profunzimea ta tu știi că e cea mai bună variantă să pleci de acolo și pe parte conștientă nu ai încredere în tine. Întreabă-te lucrurile astea. Hai să vedem. În trecut, după cum am spus aici, vorbim despre nesiguranță și vorbim despre cântăreală. Am tot stat și am tot cântărit. Pași de cupe, foarte interesant. Poate copiii pentru unii dintre voi au de văzut în povestea asta. În povestea plecării mă refer. Ia uite, mama și copilul. Da. Pentru unii dintre voi, faptul că ați tot stat în cumpănă, greutatea sau, mă rog, balanța a cântărit mult mai mult în favoarea copiilor. Vorbim despre dacă tu alegi încă să stai acolo, nu doar pentru că îți dă acest statut despre care vorbeam și siguranță materială, această relație, faptul că aveți și copii, normal că cântărește foarte mult și vedem acest aspect aici. Dacă nu vorbim despre copii, putem să vorbim despre faptul că tu ai cântărit între două persoane. Soția sau soțul, da, avem aici figura partenerului de acasă, ca să spunem așa, și figura amantului, amantei. Aici vorbim despre a cântări între oare cu cine sau pe cine să aleg, cu cine o fi mai bine. N-ai luat decizia încă, dar ai ceva vreme de când tot cântărești aceste două opțiuni. În următoarele 3 luni de zile vedem cavalerul de monede. După cum am zis că e posibil ca unii dintre voi să acționați, dar să faceți doar așa un mic pas. Nu aș spune că se face ceva foarte mare. 8 de spade. Cred că e o intenție și împărăteasă. Da, insist aici să ne arate acest aspect de cât de mult îți dai tu voie să, cu adevărat, să fii cel care hotărăște pentru viața lui. Pentru că aici e ca și cum tu împărăteasa asta ai încarcerat-o undeva. Nu, în momentul de față ești o persoană foarte realistă, dar ești nesigură pe tine. Și în următoarele 3 luni de zile probabil că vei încerca sau vei intenționa să ieși din acest blocaj, dar aș spune că nu vei reuși dacă nu vei înțelege, pentru că aici e momentul să înțelegi că toată puterea ta personală este blocată. Tu ai nevoie întâi să deblochezi această putere personală și apoi să pornești la drum. Împărăteasa ne vorbește despre nu ca persoană, da? Hai să nu mai vorbim despre ea ca persoană, ci ca energie.
ne vorbește despre energia nutritivă. Din ce te alimentezi tu în ceea ce te privește? Pentru că dacă te alimentezi din aoleu, eu nu sunt în stare să fac asta, sau n-aș putea niciodată să fac asta, aoleu, eu nu o să găsesc soluția, aici e foarte multă văicăreală, aoleu, n-am soluții, nu văd calea, da? Dacă tu te alimentezi doar din acest aspect pe negativ și nu te alimentezi dintr-o energie curată în care să zici am uitat să mă respect, am uitat să am grijă de mine, să mă alimentez cu adevărat din punct de vedere emoțional. Aici e vorba despre cele 4 regine, să nu uităm, regina de cupe, de bâte, de monede și de spade. Avem prezența a 3 regine aici, ne lipsește regina de cupe. Avem regina de spade în această etalare, avem regina de bâte și avem regina de monede. Da. Ne lipsește regina de cupe, care este partea noastră emoțională. Blocajul pe care l-ai ca împărăteasă este că partea ta emoțională este blocată, pentru că nu avem în această etalare. Da. Vom vedea dacă vrea să iasă regina de cupe, atunci putem să ajungem la o concluzie. Dar până una alta, împărăteasa, cuprinzând aceste 4 regine, ne vorbește despre acele 4 energii care le avem cu toții noi. Foc, apă, aer, pământ. Da? Dacă tu ești foarte conștientă sau conștient, ai conștiința de vitalitate, de dorință în tine, ești o persoană care pune preț pe tine, dar lipsind, regina de cupe, care ne spune că nu te-ai maturizat din punct de vedere emoțional, îți lipsește cheia. Cheia este maturitatea emoțională, ca să poți să iei decizia liberului arbitru, să-l lași, da? Sau să-l folosești liberul arbitru în momentul în care tu nu te valorezi cu adevărat și nu te alimentezi din nu-ți dai lucruri bune ție. Pentru că împărăteasa înseamnă că tu n-ai nevoie de nimeni care să te valideze și să te urce pe un piedestal. Tu ești deja pe un piedestal. Asta ne spune împărăteasa. Și a insistat să iasă de 2 ori în această etalare. Așadar, în următoarele 3 luni de zile te văd încă blocat în ceea ce te privește, încă blocat în a te pune cu adevărat pe tine pe piedestal. Intenția există, dar pasul concret nu se face. Da, vom mai spune o variantă la sfârșit, după ce termin și concluzia. Aici vorbim despre, concluzia este regina de spade. Regina de spade vine cu claritate, vine cu pragmatism, vine cu tăierea tuturor acelor evenimente, da? As de spade, se insistă pe adevăr aici, pe sinceritate și pe acceptare, atenție. Ui. Nu, au căzut foarte multe, nu vreau atât de multe. Nu. Mai vreau una, cel mult 2 cărți. Da, am văzut, era magicianul. Hai să vedem.
7 de monede și lumea. Ok, concluzia acestei talări este că tu vei reuși. Într-un final, poate va trebui să treacă 3-4 luni de zile. Deocamdată nu te văd ieșind din situația respectivă, pentru că încă nu ai încredere totală în decizia ta. Poate că aici ne spune să privești la rece lucrurile. Da? Deci tu ai nevoie aici să privești la rece, foarte la rece. Întreaga situație asta care te agită sau relație, ce-o fi ea. Vei ajunge la o concluzie aici. Concluzia este, probabil, că stai și pierzi timpul degeaba pentru unii dintre voi. Veți ajunge la concluzia că stați și așteptați degeaba să treacă timpul, pentru că de rezolvat nu se va rezolva decât punând capăt, într-un fel sau altul, da? Punând capăt acestei așteptări. Stau și aștept să mai treacă niște timp, dar de ce oare? Aici vei vedea de ce stai să aștepți. Vei înțelege. Pentru alții dintre voi, această concluzie este probabil o persoană, dacă aici vorbim despre o prietenă, un prieten cu care tu vei vorbi, aici ai o mână de ajutor care ți se întinde și această persoană probabil va scoate în evidență foarte mult un adevăr, îmi vine să spun, care te va face să înțelegi că nu ai altceva de făcut decât să te analizezi pe tine într-un fel sau altul. Când vorbeam despre împărăteasă, vorbeam despre acea persoană, sau mă rog, nu cred că am spus în etalarea asta, dar în general spun că împărăteasa este persoana cea mai completă, da? Adică conține tot ce mai bun în ea, nu are nevoie de nimeni, după cum să o valideze. Aici, Cartea Lumea ne arată o persoană, da? O persoană care a ajuns, Doamne, să fie așa de sinceră și a ajuns să crească atât de mult, pentru că am învățat aici, avem cele 4 energii din nou, vorbim despre acest concept de 4 energii, la fel ca cu împărăteasa, aici vorbim despre același lucru, în momentul în care eu sunt conștient de toate evenimentele pe care le-am trăit în viața mea și conștientizez cât de mult am crescut, m-am maturizat, sunt sincer cu mine, aici e o persoană dezbrăcată care nu are decât un fel de, hai să spunem așa, vine să zic șnur, dar nu e un șnur, e o eșarfă care îi ascunde partea intimă doar. Dar aici vorbim despre sunt atât de sincer cu mine încât îmi dau voie să cred că nu am cum să ajung mai departe. De aia Cartea Lumea este o carte de finaluri, da? De a finaliza un ciclu. Pentru că această persoană care va scoate în evidență sau îți va spune anumite lucruri care te vor face să te mai trezești un pic și să-ți dai seama că nu mai ai ce să aștepți în primul și în primul rând de la această relație, de exemplu, ci pur și simplu să începi să investești în tine, în a te pune pe tine, pe acel piedestal despre care vorbeam cu împărăteasa. Pentru unii dintre voi, pentru alții dintre voi sunteți voi cei care veți rupe într-un mod foarte crud ar putea să fie, pentru că regina de spade, când se satură, da, de a aștepta așa să cadă mărul lui Newton în cap, sau când se satură să aibă să aștepte alte rezultate și vede că nu va avea alte rezultate, va vedea cu claritate că nu are alte rezultate, regina de spade taie și spânzură și zice stop, gata, hai că am stat prea mult și am pierdut timpul cu tine, de exemplu, și finalizează într-un mod foarte strict, fără niciun drept de apel, această situație, relație. Da. Și se închide un capitol. O altă variantă ar putea să fie pentru alții dintre voi pe plan financiar.
Poate unii dintre voi aveți de gând să, nu știu, să faceți investiții sau să călătoriți sau să plecați în străinătate, ar putea să fie cu frica în sân, așa cumva te văd plecând la drum, dar te văd neîncrezător, nu crezi că o să fie o experiență plăcută pentru tine, cu toate că în subconștient tu știi că poți să, hai să zicem așa, să ai puterea să treci peste o dezamăgire în cazul în care, de exemplu, te hotărăști să pleci în străinătate, da, ai o ofertă de undeva sau un prieten îți spune hai, că aici e bine, de exemplu, da. Tu știi că indiferent ce s-ar întâmpla și dacă ar fi să nu fie bine acolo, tu întotdeauna vei avea de ales. E ca și cum întotdeauna am unde să mă întorc, nu o să stau să rătăcesc prin lume și să mor de foame, da? Deci aici e vorba de frica unora dintre voi de a face pasul ăsta. Probabil că dacă ai o ofertă din străinătate sau un prieten care este în străinătate sau, mă rog, în altă parte, la o altă firmă, nu are importanță, că nu neapărat vorbim despre plecare în străinătate pentru alții dintre voi, aveați un job și ați primit și alte oferte și voi n-ați fost în ultima perioadă, cel puțin de când aveți cea a doua ofertă, n-ați fost hotărâți, Doamne, oare o fi bine, nu o fi bine, să plec, să nu plec de aici, să accept oferta asta sau să accept un alt proiect, că poate aici vorbim despre o altă persoană care îți face o propunere să faceți un proiect împreună, da? Aici au existat foarte multe dubii la mulți dintre voi. Faptul că încă nu ești sigur dacă o fi bine sau nu o fi bine să pornești acest proiect sau să mergi la acest job sau să pleci în străinătate, îți va produce un blocaj. Nu vedem plecare, cel puțin, nu în următoarele 3 luni de zile, pentru că tu ai nevoie ca totul să fie așa foarte sigur. E ca și cum, dom'le, eu dacă n-am contractul în mână sau dacă n-am, nu știu, siguranța aia în care, pentru că aici e vorba de foarte multă siguranță care tu ai nevoie. Dacă nu am siguranța aia, pentru că aici nu mă simt în siguranță, da? Eu nu plec de aici. Și deocamdată nu vedem acest aspect al plecării, da? Sau a renunțării la ceea ce ai pentru ceea ce ți se oferă. Din nou insist și la voi este același aspect acelor mesaje. Fii sincer cu tine, dacă tu ești ok unde ești, nu ai de ce să renunți la ceea ce ai. Dar dacă nu-ți place, pentru că e posibil ca locul de muncă în care ești într-adevăr să-ți dea aici un statut, să-ți dea aici o libertate, să-ți dea aici o siguranță materială, dar acolo probabil se întâmplă lucruri care nu sunt tocmai plăcute pentru tine. Nu ești ok la locul ăsta de muncă. Cu toate că, da, din punct de vedere financiar, vedem că ești ok. Nesiguranța ta poate fi materială doar, da? De-aia deocamdată nu vedem că vei renunța la acest job. Concluzia pentru voi este că vei reuși să ajungi tu la concluzia dacă cel mai bine este să mai clarifici anumite probleme. Poate ar trebui aici cumva îmi vine să spun, să fii tu cel care deschide o discuție în cazul în care există dubii despre salariu sau dubii despre, băi, cum e acolo în țara aia, da, pentru că aici avem distanța. Cere informații, nu sta să aștepți pe degeaba. Aici e ca și cum se zice, ok, dacă tu, normal că ai nevoie să iei o hotărâre, n-ai cum să iei o hotărâre stând și nefăcând nimic. Este momentul să deschizi discuția, să ceri informații, ca tu să știi cu adevărat ce e mai bine pentru tine. E de bine sau nu? Aici, dreptate, corectitudine, sinceritate, ca și cum aici se spune, n-ai nimic de pierdut dacă ceri informații. Da. Nu poate să dea nimeni afară de nicăieri în momentul în care tu ceri informații despre ceva care ar putea să fie posibil pe viitor.
pentru că ceea ce deții în momentul de față este, hai să spunem așa, un loc de muncă ok, solid, unde câștigi bine, n-ai nimic de pierdut dacă întrebi în cealaltă parte amănunte ca tu să fii sigur dacă e bun sau nu pentru tine să faci alegerea asta. Cam asta e ceea ce ne spune această etalare și pe plan financiar, dragii mei. Da. Da, nu mai am altceva. Mă uitam să văd dacă mai reușesc să mai spun o altă variantă, dar nu. Cam asta este energia lunii iulie, dragii mei, pentru voi. Nu mai am altceva. Vă pupăcesc, ne vedem data viitoare. Ciao!